cum livrez eu un plan alimentar către clienții mei? În primul rând, clientul meu completează o fișă de anamneză în care am toate informațiile legate de starea lui de sănătate, obiceiurile alimentare, preferințe alimentare, intoleranțe alimentare, stil de viață și așa mai departe. În urma acestei anamneze facem împreună niște calcule personalizate și vedem care este rata metabolismului bazal, ce număr de calorii avem pentru menținere și ce deficit caloric sănătos putem să facem pentru a slăbi. După ce facem toate aceste calcule, a sosit momentul să îi livrez un plan alimentar pentru o săptămână, ținând cont de toate preferințele lui alimentare. Acum vreau să vă arăt cum arată planul alimentar pe care eu îl livrez clienților mei. În primul rând, e ca un fel de mini cărticică. Trebuie să vedeți că avem destul de multe foi aici. Cam așa arată un plan alimentar. Se văd meniurile cu gramajul pentru fiecare zi până în ziua 7-a, iar apoi avem rețetele incluse în plan. Fiecare persoană se bucură de rețete variate, cu cantități, cu porții, adică știe din start ce are de făcut, cât timp îi ia să pregătească preparatele și nu se chinuie foarte mult să caute pe internet, adică nu le trântesc doar 3 rânduri cu ce au de mâncat și ce meniuri au să-și facă.